Să zicem cu toții ca slăvit și binecuvântat să fie Domnul. Amin. Dragi frați și surori, ne aflăm din nou în casa Domnului, acum pentru a 12-a oară în anul acesta și ultima dată în anul acesta la o seară de tineret. Și parcă așa de repede au trecut lunile acestea, parcă așa de repede a trecut anul acesta. Și în seara aceasta aș vrea ca să ne oprim un pic și să ne gândim un pic în urmă. În anul acesta atâtea lucruri s-au întâmplat. Atâtea lucruri s-au întâmplat pe plan mondial, pe plan național, în țara aceasta, în România. Poate că în viețile noastre, la fiecare, ne s-au întâmplat lucruri bune și lucruri mai puțin bune. Și în seara aceasta, prin bunătatea lui Dumnezeu, suntem aici, slăviți să fie Domnul. Dar aș vrea ca să ne gândim, și întrebarea la care aș vrea să ne gândim este următoarea. Ce am făcut pentru Dumnezeu în anul acesta? Ce am lucrat pentru Dumnezeu în acestea 11 luni care au trecut până acum? Și pentru analiza aceasta personală aș vrea să dau aici câteva gânduri și pentru aceasta vă invit să deschidem Bibliile la Matei 25 și voi citi versetele de la 14 la 18. Este începutul unei pilde și spune aici așa, Matei 25 de la 14 în jos. Atunci împărăția cerurilor se va asemăna cu un om care, când era să plece într-o altă țară, a chemat pe robii săi și le-a încredințat avuția sa. Unuia i-a dat 5 talanți, altuia 2 și altuia 1, fiecăruia după puterea lui, și a plecat. Îndată, cel ce primise cei 5 talanți s-a dus, i-a pus în negoț și a câștigat cu ei alți 5 talanți. Tot așa, cel ce primise cei 2 talanți a câștigat și el alți 2 cu ei. Cel ce nu primise decât un talant s-a dus de a făcut o groapă în pământ și a ascuns acolo banii stăpânului său. Amin. Dacă privim cu luare aminte, putem vedea de aici, din pasajul acesta scurt, mai multe lucruri. În primul rând, fiecare din ei a primit câte ceva. În al doilea rând, putem vedea că fiecare din ei a lucrat altfel cu ceea ce s-a încredințat. Unul l-a pus în negoț și a făcut câștig, iar altul s-a temut și a ascuns. Și acum aș vrea să ne gândim, oare noi din ce categorie facem parte? Oare lucrăm cu darurile care ni le-a dat Domnul? Oare îi punem în negoț ca să câștigăm pentru împărăția lui Dumnezeu mai mult? Sau am devenit așa, am căzut într-o monotonie de creștini? Poate că suntem persoane din acelea care spunem, sunt pocăit de atâția ani, poate că chiar și părinții, bunicii au fost pocăiți și am devenit să fim creștini de biserică. Plecăm la lucru, seara la repetiții, la rugăciune poate, duminica suntem aici în biserică, poate că avem câte o slujbă dimineața, seara, apoi plecăm acasă și tot se repetă și toată viața noastră este o singură monotonie. Și din când în când ne mai trezim din monotonia aceasta, când este o săptămână sau două de stăruință, atunci parcă suntem din nou un pic mai înflăcărați, apoi când avem ceva musafiri mai prominenți, poate invitați ceva predicat sau un grup care cântă și atunci parcă suntem mai mulți la casa Domnului, mai strânși, mai cu foc. Poate că când sunt evenimente mai speciale, ca de exemplu un botez în casa Domnului și atunci poate că mai ieșim un pic din monotonie și se schimbă câte ceva. Dar până la urmă rămâne o întrebare. Rolul meu de creștin, oare eu îl îndeplinesc cu adevărat? Oare ceea ce Domnul mi-a încredințat mie, eu o folosesc cu adevărat? Și pentru a răspunde la întrebarea aceasta, se mai naște altă întrebare. Care este rolul meu ca creștin? Ce mi-a încredințat Dumnezeu și ce trebuie să fac? Și pentru aceasta aș vrea să vă invit să deschidem la Matei, capitolul 5, versetul 14, 15 și 16. Spune aici așa, voi sunteți lumina lumii. O cetate așezată pe un munte nu poate să rămână ascunsă și oamenii n-aprind lumina ca să o pună sub obroc, ci o pun în sfeșnic și luminează tuturor celor din casă.
Tot așa să lumineze și lumina voastră înaintea oamenilor, ca ei să vadă faptele voastre bune și să slăvească pe Tatăl vostru care este în ceruri. Amin. Acum, vedem aici care este menirea noastră. Noi trebuie să fim lumina lumii. Noi trebuie să luminăm în lumea aceasta, în întunericul acesta și să nu ne ascundem. Dar parcă totuși de multe ori devenim ca evrei de altă dată, care în Ioan, când stăteau de vorbă cu Iisus, în Ioan capitolul 8, spune aici că vorbea Iisus cu iudeii care erau cu el și iudeii i-au spus lui, noi suntem sămânța lui Avram și n-am fost niciodată robe ai nimănui, cum zici tu veți fi slobozi? Aici prima parte este importantă, noi suntem sămânța lui Avram, noi suntem creștini de mult, noi trăim viața așa cum a fost întotdeauna și parcă de multe ori lumina noastră nu se mai vede în întunericul lumii acesteia. Aș vrea aici să menționez un lucru foarte important, lumina noastră ca să lumineze nu sunt doar vorbele noastre. Este foarte bine să mergem și să vorbim cu oamenii, să le spunem, haideți la biserică, să le dăm poate că câte un tractat, câte o invitație, dar aici nu scrie de vorbele voastre frumoase. Aici spune faptele voastre bune să se vadă. Nu este chiar așa ușor, dar totuși nici chiar așa de greu să te duci la un om pe stradă, să-i dai ceva în mână și să-i spui dacă vrei și ți se pare bine, duminică, uite, ești așteptat la un program ca să auzi de Dumnezeu. Dar este mult mai greu să trăim viețile noastre în așa fel încât ei să vină la noi, încât cei din jurul nostru să vină și se întrebe ce-i cu tine? De ce trăiești așa? De ce te comporți așa? Care este cauza pentru care faci lucrul ăsta sau lucrul ăsta? Și lucrul acesta este foarte greu și aș vrea să ne gândim ca în anul acesta care a trecut, de câte ori am trăit așa cum a trebuit și de câte ori ne-am ascuns lumina. Și Domnul să ne ajute să arătăm lumina noastră întotdeauna. Apoi aș vrea să privim scurt în Biblie la două exemple. În primul rând, Iosif, în Geneza, spune Biblia despre el că i-a fost încredințată de Potifar, i-a fost încredințat tot ce a avut. Și el a fost un administrator credincios care și-a ținut granițele care i-au fost puse, care a trăit și a făcut doar ce i s-a fost spus și a fost un slujitor așa cum și l-ar fi dorit fiecare stăpân. Și chiar dacă nevasta lui Potifar, prin minciunile ei, a ajuns să ajungă în temniță, chiar și acolo a fost un exemplu. Iar până la urmă Dumnezeu a făcut ca lumina lui să se vadă în toată țara și l-a pus al doilea după Faraon. Totodată mai putem vedea alt exemplu și s-a vorbit în seara asta deja și despre fiul risipitor. Și aș vrea aici să ne uităm în pilda aceasta care o cunoaștem la fratele cel mai mare care a rămas acasă. El spune aici că a slujit tatălui totdeauna și a fost un rob, ca un rob bun. A fost fiul care a rămas aproape de tatăl său și totuși vedem că îi lipsește iubirea, că îi lipsește dragostea, că îi lipsește compasiunea față de fratele său, față de cei din jurul său. Și am stat și m-am gândit un pic, oare dacă fiul acesta mai tânăr ar fi venit cu un an, doi mai târziu și n-ar mai fi găsit pe tatăl său în viață, oare ar mai fi fost primit acasă? Oare fratele lui, așa cum ne este prezentat aici, l-ar fi primit și l-ar fi iertat? Eu personal cred că nu, dar nu știm care a fost reacția lui după ce a vorbit tatăl lui cu el. Dar aș vrea ca din acestea două exemple să ne alegem cine vrem să fim. Acela care oriunde am fi, chiar dacă am fi în Egipt, să fim exemplu? Sau acela care suntem totdeauna acasă, care suntem totdeauna aproape de Tatăl și totuși ne lipsește lumina din noi, care totuși ne lipsește dragostea din noi. Domnul să ne ajute să facem aici alegerea corectă, cum ne s-a vorbit astăzi despre alegeri. Apoi, aș vrea să ne gândim dacă talanții care i-am primit nu cumva i-am ascuns. Și cred că fiecare slujbă care o facem pentru Domnul este un talent.
Fiecare slujbă care o putem depune pentru Dumnezeu este ceva ce ne-a încredințat Dumnezeu ca să lucrăm cu lucrul acesta. Și eu cred că slujbele care se fac de aici din față și se văd nu sunt cu niciun pic mai importante decât alte slujbe care nu se văd. Și fie că ar fi curățenia în timpul săptămânii, care nu o vede nimeni, fie că ar fi slujirea că după program stă cineva la bibliotecă în caz că cineva are nevoie, fie că ar fi învățătorii de la grupă, eu cred că fiecare slujire în parte are o importanță la fel de egală înaintea lui Dumnezeu. Și trebuie cu lucrurile acestea care ni s-au încredințat să le punem în negoț și să lucrăm cu ele și Domnul să ne ajute la aceasta. Și totodată, când am stat și m-am gândit la versetele acestea, spune aici că unul a strâns și a îngropat talentul său. Eu cred că chiar dacă folosim talentul nostru aici, în biserică, totuși poate să fie un talent îngropat. Și ca să explic gândul acesta, Dumnezeu ne-a chemat să fim lumină în lume. Dumnezeu ne-a chemat ca faptele noastre bune să fie arătate în afară, să se vadă în afară. Dacă noi am devenit creștini doar de biserică, creștini doar de duminică, creștini care poate că doar se numesc și doar sunt așa de ochii fraților, atunci noi talentul nostru, darul nostru care Dumnezeu ne l-a dat, să știți că e îngropat foarte adânc. Dacă oamenii din jurul nostru, de la vecinii noștri, colegii noștri de la lucru, de la școală, nu știu că noi îl slujim pe un Dumnezeu adevărat și puternic, nu știu că noi nu suntem ca ei, nu știu că noi ne deosebim de ei, atunci talentul nostru încă este îngropat. Și aș vrea ca fiecare din noi să stăm și să cugetăm bine la lucrul acesta. În caz că avem talentul îngropat, mai este încă timp să-l dezgropăm, să-l scoatem afară și să lucrăm cu el. Că spune aici, după multă vreme, stăpânul robilor acelora s-a întors și le-a cerut socoteala. Dragi frați și surori, încă avem harul acesta că putem să lucrăm pentru Dumnezeul nostru. Încă avem harul acesta și încă suntem în așteptare, dar să știți că cu siguranță Domnul nostru va veni. Și întrebarea este, cum ne va găsi? Ne va găsi pregătiți, cu talanții puși în rândul lor, cu talanții puși în negoț, lucrat bine cu ei, sau ne va găsi că stăm așa, trăim viața noastră și talentul nostru este undeva în urmă, îngropat și ascuns bine, poate că nici noi nu mai știm de el. Spune mai departe de la versetul 20 în jos, cel ce primise cei 5 talanți a venit, a adus alți 5 talanți și a zis, Doamne, mi-ai încredințat 5 talanți, iată că am câștigat cu ei alți 5 talanți. Stăpânul său i-a zis, bine, rob bun și credincios, ai fost credincios în puține lucruri, te voi pune peste multe lucruri, intră în bucuria stăpânului tău. Cel ce primise cei 2 talanți a venit și el și a zis, Doamne, mi-ai încredințat 2 talanți, iată că am câștigat cu ei alți 2 talanți. Stăpânul său i-a zis, bine, rob bun și credincios, ai fost credincios în puține lucruri, te voi pune peste multe lucruri, intră în bucuria stăpânului tău. Cel ce nu primise decât un talent a venit și el și a zis, Doamne, am știut că ești un om aspru, care seceri de unde n-ai semănat și strângi de unde n-ai vânturat. Mi-a fost teamă și m-am dus de ți-am ascuns talentul în pământ, iată-ți ce este al tău. Stăpânul său i-a răspuns, rob viclean și leneș, ai știut că seceri de unde n-am semănat și că strâng de unde n-am vânturat. Prin urmare se cădea ca tu să-mi fi dat banii la zaraf, și la venirea mea, eu mi-aș fi luat înapoi cu dobândă ce este al meu. Luați-i doar talentul și dați-l celui ce are 10 talanți, pentru că celui ce are îi se va da și va avea de prisos, dar de la cel ce n-are se va lua și ce are. Iar pe robul acela netrebnic, aruncați-l în întunericul de afară. Acolo va fi plânsul și scrâșnirea dinților. Amin. Dragi frați și surori, mai avem o lună în anul acesta înaintea noastră. Aș vrea să vă invit pe toți să stăm și să ne gândim bine. Dacă până acum nu am lucrat destul cu talanții noștri, mai avem timp să-L slujim Domnului. Mai este timp să venim și să lucrăm pentru Dumnezeu. Mai este timp să ne schimbăm viața și Domnul să ne ajute ca fiecare în parte să poată să își dea răspunsul acesta corect și să poată să ia decizia corectă să-L slujească pe Domnul de acum și până va veni El. Amin.